Am un prieten care lucrează la morgă. Face autopsie sau nu știu cum se numește chestia asta, desface morți, îmbalsamează, îi coase, așa mai departe. Dar vreau să vă povestesc ce mi-a spus el că i s-a întâmplat lui cu un mort. A venit la el cineva călcat de mașină. Deci mi-a spus că capul lui era zdrobit, că a fost călcat de o mașină foarte mare, de un camion. A venit mortul ăsta, l-a cusut din ce a mai putut să salveze, să facă, și mi-a spus că el a avut un ceas de aur la mână și i-a furat ceasul mortului. A luat ceasul, l-a băgat în buzunar, a îmbrăcat mortul, l-a îmbalsamat cum se face, l-a tăiat, i-a scos organele cum se face, i-a salvat din ce a mai putut. A venit familia mortului, a luat mortul acasă să-l ducă la capelă. Acum asta, când a ieșit din tură, s-a dus acasă. Băiatul care îi furase ceasul mortului a dus acasă, s-a uitat la ceas, era de aur, a spus că și-a luat și-a o șpagă. M-a gândit el atunci. La afară de ce a dat neamul mortului, a zis că ceasul ăla e a lui, o șpagă mai groasă. Bun. După ce și-a făcut baie, a mâncat, s-a pus în pat să doarmă. Pe la ora 1 noapte, i-a bătut cineva la ușă. El era cu nevastă sa în casă. Nevastă sa dormea, copilul lui mic dormea, nu era nimeni în casă decât el cu nevastă sa. El se închidea, că stătea la curte, închidea poarta cu zovorul. El acum ce a zis? Bă, frate, cine să fie la ora asta? Când s-a apropiat de ușă, i-a fost frică să deschidă ușa, pentru că s-a gândit că ce a făcut el, că a luat ceasul mortului, nu a fost bine deloc. El acum s-a dus înapoi în pat și s-a întins. Iar îi bate cineva la ușă. Se scoală, iar când se apropie de ușă, a auzit o voce de bărbat și i-a spus în felul următor: dacă nu vii mâine seară să-mi aduci ceasul și să mi-l pui la mână cu mâinile tale, eu am să-ți iau pe cineva din familia ta. Sau dacă nu, pe tine. Ăsta și-a dat seama că a avut de-a face cu sufletul mortului. A doua zi nu s-a mai dus la muncă. A așteptat să vină ceasul 12 noapte, să se ducă la priveghiul ăsta, pentru că el s-a uitat în actele